Pentru că voi înșivă știți foarte bine că ziua Domnului va veni ca un hoț noaptea. Când vor zice pace și liniște, atunci o prăpădenie neașteptată va veni peste ei ca durerile nașterii peste femeia însărcinată și nu va fi chip de scăpare. Vegheați, dar, pentru că nu știți în ce zi va veni Domnul vostru. Să știți că dacă ar ști stăpânul casei la ce strajă din noapte va veni hoțul, ar veghea și n-ar lăsa să-i spargă casa. De aceea și voi fiți gata, căci Fiul omului va veni în ceasul în care nici nu vă gândiți. Unul din subiectele care preocupă omenirea de mii de ani este Apocalipsa. Biblia are numeroase referiri și elemente profetice asupra acestui moment. Ce spune Cartea Sfântă despre sfârșitul lumii? Cutremure, epidemii sau dispariția soarelui sunt doar câteva dintre semnele care vor prevesti sfârșitul lumii. Conceptul de apocalipsă se poate regăsi în aproape toate religiile, fie că vorbim de creștinism, budism, hinduism sau islamism. Principala idee a acestui concept este că vechea lume, distrusă de păcat, va fi înlocuită cu una mai bună, eternă, după ce răul va fi distrus. În zilele din urmă vor fi vremuri grele, căci oamenii vor fi iubitori de sine, iubitori de bani, lăudăroși, mândri, defăimători, neascultători de părinți, nemulțumitori, fără evlavie, fără dragoste firească, neînduplecați, vorbitori de rău, neînfricați, neîmblânziți, neiubitori de bine, trădători, obraznici, iubitori mai mult de plăceri decât iubitori de Dumnezeu. Despre ziua aceea și despre ceasul acela nu știe nimeni, nici îngerii din ceruri, nici Fiul, ci numai Tatăl. Evanghelistul Matei ne descrie semnele prin care se caracterizează sfârșitul lumii. Se vor scula mulți proroci mincinoși, fiindcă vor veni mulți în numele meu și vor zice: Eu sunt Hristosul, și vor înșela pe mulți. Veți auzi de războaie și vești de războaie. Vedeți să nu vă înspăimântați, căci toate aceste lucruri trebuie să se întâmple, dar sfârșitul tot nu va fi atunci. Vor fi conflicte politice interstatale și probleme sociale. Un neam se va scula împotriva altui neam și o împărăție împotriva altei împărății. Și pe alocuri vor fi cutremure de pământ, foamete și ciume. Adevărații credincioși vor fi prigoniți. Atunci vă vor da să fiți chinuiți și vă vor omorî și veți fi urâți de toate neamurile pentru numele meu. Păcatul și fără de legea în lume va crește și din pricina înmulțirii fără de legii, dragostea celor mai mulți se va răci. Evanghelia aceasta a împărăției va fi propovăduită în toată lumea, ca să slujească de mărturie tuturor neamurilor. Atunci va veni sfârșitul. Cu ajutorul cifrei 7, simbol al perfecțiunii în religia creștină, apostolul Ioan descrie semnele prevestitoare ale Apocalipsei. Aceasta va fi anunțată de 7 îngeri cu 7 trâmbițe, moment în care pe pământ
vor apărea nenorociri și cataclisme. Cele 7 trâmbițe sunt văzute precum cele mai importante evenimente care se vor petrece pe Terra înainte ca marea schimbare globală să se producă. Prima trâmbiță. Și a trâmbițat întâiul înger și s-a pornit grindină și foc, amestecat cu sânge, și au căzut pe pământ. Și a ars din pământ a treia parte și a ars din copaci a treia parte, iar iarba verde a ars de tot. Atunci când prima trâmbiță se va face auzită, natura, în proporție de 1/3, va fi distrusă prin sânge și foc. Această primă etapă se referă la un război care, odată declanșat, distruge prin foc copacii, iarba și animalele. Sângele vărsat de oameni va scălda pustietatea produsă de bombele atomice căzute din înaltul cerului. A doua trâmbiță. A trâmbițat apoi al doilea înger și ca un munte mare, arzând în flăcări, s-a prăbușit în mare și a treia parte din mare s-a prefăcut în sânge. Această a doua etapă, premergătoare Apocalipsei, se referă la distrugerea unui mare munte, care poate fi interpretat precum distrugerea unei națiuni sau chiar a unui continent. Milioane de oameni care vor muri în războiul menționat în prima etapă, cu al lor sânge, vor transforma oceanele din albastre în roșii. A treia trâmbiță. Și a trâmbițat al treilea înger și a căzut din cer o stea uriașă, arzând ca o făclie, și a căzut peste izvoarele apelor. Steaua care va cădea din cer se numește Apsintos și va transforma apele dulci în ape toxice. Oamenii nu vor mai putea supraviețui și peste 1/3 din ei vor muri. A patra trâmbiță. Și a trâmbițat al patrulea înger și a fost lovită a treia parte din soare și a treia parte din lună și a treia parte din stele, ca să fie întunecată a treia parte a lor și ziua să-și piardă din lumină a treia parte și noaptea tot așa. Al patrulea semn este dat de modificările planetare. Soarele va fi afectat, la fel și luna și stelele, iar ziua își va pierde din lumină, la fel ca și noaptea. În această etapă, cerul va deveni negru și soarele nu va mai putea fi văzut. A cincea trâmbiță. Și a trâmbițat al cincelea înger și am văzut o stea căzută din cer pe pământ și i s-a dat cheia fântânii adâncului. Acum este momentul când unul dintre îngeri zboară prin văzduh și avertizează că sfârșitul este aproape. Această stea căzută va deschide fântâna din adâncuri, al cărui fum va întuneca întreaga planetă. Această fântână poate fi comparată cu un vulcan care va erupe și lumina soarelui nu va mai fi văzută pentru o perioadă lungă de timp. A șasea trâmbiță. Și a trâmbițat al șaselea înger și am auzit un glas din cele 4 cornuri ale altarului de aur care este înaintea lui Dumnezeu. Cea de-a 6-a trâmbiță reprezintă al doilea val al sfârșitului și momentul în care cei 4 îngeri vor fi eliberați. Dar și faptul că omenirea nu va mai ține cont de ideea creației. În urma acestei confruntări vor muri milioane de oameni și actul final este mai aproape ca niciodată.
A șaptea trâmbiță. În zilele când va grăi al șaptelea înger, când va fi să trâmbițeze, atunci va fi săvârșită taina lui Dumnezeu, precum bine a vestit robilor săi, prorocilor. Sunetul acestei trâmbițe va anunța cel de-al doilea val sau a treia și ultima confruntare. În urma acestei ultime bătălii, cerul se va deschide și Creatorul își va face simțită prezența. Cei care îl vor recunoaște și îi se vor închina vor fi salvați din iadul care se va declanșa pe Terra. Evenimentul se va încheia printr-un cutremur de o intensitate devastatoare, după care grindina va acoperi pământul. Așadar, chiar dacă nu știm ziua, doar Tatăl Ceresc o știe, ea nu trebuie să ne surprindă, pentru că Domnul ne-a dat semne clare prin care să distingem timpul sfârșitului, căci este scris în Biblie: vegheați, dar, pentru că nu știți în ce zi va veni Domnul vostru. Să știți că dacă ar ști stăpânul casei la ce strajă din noapte va veni hoțul, ar veghea și n-ar lăsa să-i spargă casa. De aceea și voi fiți gata, căci Fiul omului va veni în ceasul în care nu vă gândiți.